Rugăciunea zilei de marți. O, Doamne, Dumnezeul meu, astăzi stau sândit înaintea feței Tale cei sfinte și mărturisesc nevrednicia și neputința și nestarea mea în sărăcia mea cea mare. Pentru aceasta, o izvor dulce și noi anul milei, mă rog să deschizi tavilele cerului și să ploi asupra mea bunătățile milostivirii Tale, pentru ca să pot scoate lăcrămi, să plâng și să spăl și să luminez sufletul meu de împuțiciunea păcatelor cu o pocăință tare și adevărată. Și la aceasta îți aduc mijlocitor, preînainte mergătorul Ioan, să te roage să-mi dai darul acesta, către care zic: O, învățătorule al pocăinței și făclie luminată a soarelui celui de taină, a lui Hristos Dumnezeu, primește ticăloasa mea rugăciune. O slăvite prorocule, care ești mai mare decât toți prorocii, precum Fiul lui Dumnezeu te-a numit în Sfânta Evanghelie, tu cela ce ai dezlegat legăturile stârpiciunii părinților tăi, tu care ai vădit pre stăpânul Hristos la norod, tu care l-ai botezat în Iordan și ai văzut cerul deschizându-se, tu ascultă cererea mea, aprinde făclia păcătosului meu suflet și mă luminează cu darul Tău, pentru că eu sunt spurcat cu gândurile mele cele rele și grozave, de vreme ce am pierdut părinteasca mea moștenire și m-am făcut asemenea cu dobitoacele cele nepricepute și pasc împreună cu ele ticălosul la acestea pământești, fără de a gândi vreodată către cele cerești. Adevărat, îngere pământesc al lui Hristos și omule ceresc, eu am covârșit pre toți oamenii într-o răutăți și într-o lucrurile cele nevoioase și pururea mă tăvălesc ca un râmător în tina păcatului și n-am rămas în niciun ceas, nici clipă de ceas în voia lui Dumnezeu, ci am făcut numai voia vrăjmașului meu, legat și tras de dânsul cu voia mea, ca Samson, de cel străin de fel. Și mort în groapa poftelor mele celor rele, ca o dinioară Olofern, care era aprins mai mult de pofta lui cea rea decât de vinul ce i-a dat înțeleapta și viteaza iudită, care ca pe un nevrednic vieții l-a omorât. Deci te rog, înviază-mă cu milostivirea Ta de această moarte Tu, care stai în cer înaintea celui fără de moarte și veșnicului judecător, făcându-L să se milostivească asupra-mi, ca cela ce ai multă îndrăzneală la dragostea Lui. Tinde mâna aceea cu care L-ai botezat și strică gândurile mele cele rele și mă întărește să săvârșesc viața mea pe calea cea bună a lui Dumnezeu. Și precum în viață învățai norodul cu limba Ta, așa și acum învață-mă și pe mine cu darul Tău și luminează mintea mea în poruncile Domnului. Și gonește de la mine toate împotrivirile păcatului și mă mântuiește de veșnica muncă și mă învrednicește împărăției cerului, întru care te bucuri, pentru ca să laud și să slăvesc numele Tău cel sfânt. O prorocule și botezătorule, scrie cuvintele mele în inima Ta
și însemnează ale tale într-o a mea, pentru ca să le țin minte și să le păzesc până voi sfârși viața mea, și să stai lângă mine în ceasul morții mele, pentru ca să mă păzești de tot păcatul și să mă duci pocăit înaintea stăpânului meu Dumnezeu. Roagă-te încă și pentru toată lumea, pentru ca Dumnezeu să dea ajutor creștinilor, și celor vii și celor răposați, și să-i odihnească de nevoile lor cele multe, și ca un prea puternic să le dăruiască toate cele trebuincioase și să-i învrednicească împărăției sale. Amin. Îți sugerez să nu te oprești aici, să asculți mai departe și îți doresc ca fiecare rugăciune pe care tu o faci să-ți sporească credința în Dumnezeu și să poți să răzbești în toate luptele vieții.